noastră, prin marea expoziție a celor 20 de ani, coborâm pe un peron de cale ferată. Noul vagon de călători îndeamnă spre tuneluri și viaducte, spre magistralele feroviare. Alături, chemarea roților cu anvelopă. Autocamioanele brașovene, Carpați și Buceici. Autobuzele bucureștene, o demonstrație practică de confort contemporan. Prin ochiul aparatului de filmat se perind alte exponate ale industriei constructoare de mașini. Tractorul românesc poate fi întâlnit azi pe diferite meridiane ale lumii. În 1938 aveam în țară 4.000 de tractoare. La 1 iulie anul acesta, numărul lor era de 70.000. Din coloana mecanizată a agriculturii noastre, expoziția prezintă numeroase alte mașini ale ogoarelor. Exclamațiile verticale ale apei vorbesc la proporții sugestive despre foloasele tot mai dovedite ale irigațiilor. Nicolae Ceaușescu ar fi ordonat construcția unei rețele secrete de tuneluri la metroul bucureștean, menite să facă față unei posibile invazii a Moscovei comuniste. Teoria a fost lansată de celebrul general de securitate Ion Mihai Pacepa. În cartea sa, Moștenirea Kremlinului, Ion Mihai Pacepa a dezvăluit faptul că Nicolae Ceaușescu nu s-a temut niciodată de Occident, Moscova fiind singur său coșmar, mai ales după invadarea Cehoslovaciei. Lui Ceaușescu era teamă că Moscova îl va îndepărta de la conducerea țării. Pe fondul acestei teme ridicate la rangul de politică de stat, Ceaușescu ar fi pus la punct cu armata, securitatea și celelalte structuri ale statului un plan special de salvare în caz de invazie intitulat Planul M de la mobilizare. În cartea sa, Pacepa vine cu o informație de-a dreptul bulversantă. Proiectul metroului nu a urmărit niciodată modernizarea rețelei de transport a orașului, ci crearea unei rețele de tuneluri care să fie cunoscută numai de securitate. Prin aceste calde, entuziaste manifestări, a fost marcată darea în exploatare a importantului mijloc de transport în comun, menit să contribuie la îmbunătățirea traficului de călători în București. Am fost de față când i-a arătat ministrului de interne primul prototip al semnului care să marcheze intrarea în viitoarele stații de metrou. Ce reprezintă, a întrebat Ceaușescu, punându-i se sub nas o placă metalică pătrată ce avea un M în mijlocul ei. Stație de metrou, a răspuns ministrul zâmbind. Placa fusese făcută în atelierele Direcției Generale a Penitenciarilor. Greșit ca întotdeauna, l-a admonestat Ceaușescu. Ăsta-i M de la Planul M. Deși ne-a făcut cu ochiul, Ceaușescu nu a glumit. Potrivit lui Pacepa, rețeaua de metrou ar avea o serie de intrări și ieșiri secrete aflate în diverse locuri din oraș, de la Casa Poporului la cimitire și sub Dâmbovița. Potrivit Libertatea, sub platoul Pieței Victoriei, se află o porțiune a unui tunel secret care leagă zona Primăverii de Piața Unirii și mai departe de Casa Poporului. Acest tunel, sub casetă, înalt de aproximativ 3,5 metri, este construit asupra tunelului de metrou, chiar sub bulevardele care străbat centrul Bucureștiului. Colonelul în rezervă Nicolae Covaci, fost absolvent al secției de construcții speciale din Academia Militară, a dezvăluit că această galerie face parte din sistemul de tuneluri construit de Ceaușescu în timpul sistematizării Bucureștiului și construirii Casei Poporului, rețea care măsoară 20 de kilometri. Tunelul secret principal, care urmărește traiectul liniei metroului, face legătura între Casa Poporului, fostul Comitet Central, apoi cu Palatul Victoria și mai departe ajunge în zona Primăverii, unde era reședința președintelui Ceaușescu. Alte tuneluri leagă buncărul antiatomic din Casa Poporului de Palatul Cotroceni și Ministerul Apărării. Secretarul general al partidului a apreciat modul de amplasare a stațiilor,
construcția și arhitectura lor, calitatea execuției, indicând ca, paralel cu aplicarea planului de sistematizare a zonelor din jurul stațiilor, să se rezolve corespunzător acoperirea intrărilor și ieșirilor. Prin aceste tuneluri, Nicolae Ceaușescu intenționa să circule cu mașini cu motor electric. În esență, spune celebrul spion român, planul M conținea un adevărat set de măsuri de intervenție pe care Departamentul de Informații Externe urma să-l pună în aplicare în cazul unei invazii militare sovietice. În toți acei ani lungi și grei în care am lucrat pentru Ceaușescu, el nu mi-a lăsat nicio clipă impresia că s-ar teme să fie torpilat de Occident. Moscova era singurul lui coșmar. Dincolo de construcția unor rețele subterane și secrete de evacuare din București în caz de invazie, planul M ar fi prevăzut construirea unor adeposturi speciale în București și în Munții Carpați. Mai mult chiar erau stabilite modalități de transmitere a unor mesaje către populație prin intermediul unui emițător special de radio, cât și dezvoltarea unei rețele de aprovizionare pentru unități de gherilă, la arme, la alimente și case conspirative. Mai mult chiar, planul M prevedea inclusiv posibilitatea folosirii de arme bacteriologice pentru otrăvirea apei și a rezervelor de alimente pentru a destabiliza forțele agresoare. Temerile lui Ceaușescu s-au agrovat odată cu invadarea Cehoslovaciei de către trupele Pactului de la Varșovia în 20-21 august 1968. În timp ce forțele armate ale 5 state membre în Pactul de la Varșovia, Uniunea Sovietică, Republica Populară Bulgaria, Ungaria, Republica Democrată Germană și Republica Populară Polonă intrau în Cehoslovacia, România s-a opus invaziei, iar Nicolae Ceaușescu a susținut celebrul său discurs din fața sediului CC. Pătrunderea trupelor celor 5 țări socialiste în Cehoslovacia constituie o mare greșeală, o primejdie gravă pentru pacea în Europa, pentru soarta socialismului în lume. Nu există nicio justificare și nu poate fi acceptat niciun motiv pentru a admite pentru o clipă numai ideea intervenției militare în treburile unui stat socialist frățesc. Nicolae Ceaușescu pregătea România pentru intrarea într-o nouă etapă după lichidarea datoriei externe de 2000 de miliarde de lei în martie 1989. Șeful suprem întocmise un plan detaliat care se întindea până în 2010. Stimați telespectatori, bună seara! Proiectul de țară prezentat de Nicolae Ceaușescu al Congresul al 14 al Partidului Comunist Român era intitulat Programul Directivă cu privire la dezvoltarea economică socială a României în cincinalul 1991-1995 și orientările de perspectivă pentru anul 2000-2010. Documentul consultat de Fanatic în arhiva Consiliului Național de Studiere a Arhivelor Securității a fost publicat în iulie 1989 sub formă de broșură și vândut în librării la costul de 4 lei. În esență, Nicolae Ceaușescu vizea să facă din România o adevărată forță economică bazată pe creșterea puternică a forțelor de producție prin aplicarea celor mai noi cuceriri ale Revoluției Tehnico-Științifice. Pentru prima dată în istoria sa îndelungată, România nu mai are nicio datorie externă, nu mai plătește tribut nimănui și este cu adevărat independentă și economic și politic.
PCR aproxima că producția industrială se va dubla între anii 2005-2010 față de 1990, cu o deosebită atenție pentru potențialul hidroenergetic și a funcționării la parametrii maxim ai centralelor hidronucleare. În domeniul agricol, Ceaușescu preconiza o recoltă stabilă de 40-45 de milioane de tone de cereale anual, lucru care urma să se realizeze prin amenajarea întregii suprafețe posibile pentru irigat. În ceea ce privește transportul, fostul dictator a anunțat că va investi în zona feroviară și cea navală, limitând la strictul necesar pe cel rutier. Prin ridicarea eficienței activității economice, arată documentul, urma o creștere rapidă a venitului național, adică a produsului intern brut, care ar fi trebuit să se dubleze până în 2005. Nu era uitată nici știința românească, de care era responsabilă Elena Ceaușescu. Aici ambițiile Partidului Comunist ajungeau până la studierea structurii materiei, de inginerie genetică, a biosferei, oceanului mondial, a scoarței terestre și a spațiului cosmic. După lichidarea datoriei externe, Ceaușescu visa îndrăzneț la întărirea monedei naționale și la crearea premizelor pentru transformarea leului într-o monedă de circulație internațională. De asemenea, șeful statului anunța că prin introducerea tehnicii noi și creșterea productivității muncii se vor crea condiții pentru reducerea în limite raționale a săptămânii de lucru, care în 1989 era de 6 zile. Ceaușescu promitea totodată condiții de viață corespunzătoare, demne pentru toți membrii societății, prin menținerea unui raport echitabil între veniturile mari și cele mici. Documentul arată că în cincinalul 1991-1995, statul român urma să investească 250 de miliarde de lei pentru construcția de locuințe și edificii social-culturale. Pe de altă parte, industria construcțiilor de mașini urma să fie orientată pentru asigurarea necesarului de utilaje și realizarea unor motoare termice cu randamente ridicate pentru industrie și autoturisme cu consumul reduse de carburanți. În ceea ce privește industria electrotehnică, se dorea tipizarea fabricației de motoare electrice, transformatoare și aparate, acționându-se pentru creșterea competitivității produselor, reducerea accentuată a consumurilor de metale neforoase și înlocuirea materialelor scumpe. Ceaușescu aproxima că până în 1995 populația României va ajunge la 24 de milioane de locuitori, din care jumătate va fi populație activă. În acest context, una dintre prioritățile declarate ale partidului era crearea unor noi locuri de muncă și noi condiții pentru creșterea în continuare a veniturilor populației. În acest context, în perioada 1991-1995, urmau să fie construite peste 700.000 de apartamente, asigurându-se în oraș o suprafață locuibilă de 10-12 metri pătrați pentru fiecare locuitor. De asemenea, urmau să fie realizate case noi și pentru locuitorii satelor. Și totuși, cât de realist era programul promovat de Partidul Comunist Român în 1989? Cum avea să schimbe viața oamenilor după plata datoriei externe? Istoricul Lavinia Beta a declarat pentru Fanatic că proiecția realizărilor comuniste în anii 90 și chiar 2000 trebuie privită cu rezerve. Istoricul este de părere că în realitate documentul arată că viața românilor nu avea să se schimbe în bine și că mesajul era de fapt altul: mai multă muncă, mai multă productivitate, mai multă economie. Concluzia istoricului este că programul directivă este actul suprem al ruperii lui Nicolae Ceaușescu de realitate și o justificare perfectă pentru evenimentele care au avut loc câteva luni mai târziu, în decembrie 1989.